Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Avem și astăzi subiecte foarte, foarte interesante. Din nou, ucrainenii reușesc să lovească niște aeroporturi rusești la distanță. Este vorba despre aeroporturile Saratov și Engels, aeroporturi rusești a căror activitate a fost suspendată. Ceea ce știam deja, Kremlinul continuă să încerce să distrugă statul ucrainean și să subjuge poporul ucrainean, spun analiștii Institutului pentru Studiul Războiului. Rusia lansează un record mare de drone pentru luna iunie. Recordul este depășit, recordul lunilor anterioare este depășit pentru că s-au lansat 5337 de drone rusești în luna iunie. La final vă prezint hărțile Deep State și ale Institutului pentru Studiul Războiului. Kremlinul continuă să încerce să distrugă statul ucrainean și, așa cum știm, să subjuge poporul ucrainean. Ei vor asta, dar din câte vedem până acum și foarte bine nu le-au reușit. Kremlinul continuă să facă public revendicări teritoriale care se extind dincolo de regiunile deja ocupate, după cum notează Institutul pentru Studiul Războiului. Aceste declarații demonstrează obiectivul neclintit al Moscovei de a distruge statul ucrainean și de a subjuga poporul ucrainean. Pe 30 iunie, adică ieri, Putin a organizat o întâlnire privind dezvoltarea regiunilor ocupate Lugansk, Donetsk, Zaporozhye și Kherson, în cadrul căreia s-a referit adesea la teritoriul ocupat al Ucrainei drept Donbass și Novorossiya, Novorasha. În același timp, purtătorul de cuvânt al Kremlinului, Dmitri Peskov, a răspuns cuvintelor primarului Odesei, Gennady Truhanov, conform cărora Odessa are propria istorie și nu este un oraș rusesc. Peskov a spus că istoria orașului este legată de Rusia. Iar asistentul lui Putin, Vladimir Medinsky, a repetat teza conform căreia rușii și ucrainenii ar fi un singur popor și că vechile pământuri rusești, de o parte și de alta a Dniprului, Novorusiei sau Novorașei și Crimeei ar constitui patria istorică a Rusiei. Anterior, pe 20 iunie, la Forumul Economic Internațional de la Sankt Petersburg, Putin a declarat direct că Ucraina aparține Rusiei, întărind semnalul intenției sale de a anexa și mai mult teritoriile ucrainene. Aceste mesaje sunt repetate constant de către oficialii Kremlinului, inclusiv în legătură cu Odessa, pe care continuă să o numească oraș rusesc. Astfel de declarații coincid cu apelurile făcute în aprilie 2025 de către guvernatorul teritoriilor ocupate temporar din regiunea Kherson, Volodymyr Saldo, de a ocupa teritorii de ambele maluri ale Dniprului în regiunile Kherson, Zaporozhye și Dnepropetrovsk. Șeful adjunct al cabinetului președintelui Ucrainei, colonelul Pavlo Palisa, a declarat la începutul lunii iunie 2025 că Rusia intenționează să ocupe întreg teritoriul Ucrainei de pe malul estic stâng al Dniprului și să cucerească regiunea Odessa până la sfârșitul anului 2026. Explozii auzite în aeroporturile rusești Saratov și Engels, 4 aeroporturi rusești, activitatea a 4 aeroporturi rusești a fost suspendată. În dimineața de astăzi, 1 iulie, locuitorii orașelor Saratov, Engels din regiunea Saratov a Federației Ruse au raportat explozii și sirene. Guvernatorul interimar al regiunii Rostov a anunțat că un atac cu drone a fost respins, activitatea a 4 aeroporturi rusești a fost suspendată. În jurul orei 4 dimineața, Busargin, adică guvernatorul regiunii Saratov din Federația Rusă, Roman Busargin, a raportat o amenințare cu drone și că toate serviciile de urgență au fost puse în alertă maximă. Astra, citând locuitorii, a scris despre exploziile din Saratov și Engels și că aeroporturile din Saratov și-au suspendat operațiunile. De asemenea, în prezent nu funcționează aeroporturile din Ulyanovsk, din regiunea Ulyanovsk, Federația Rusă, Kazan și Nizhnekamsk, Tatarstan. Potrivit guvernatorului interimar al regiunii Rostov din Federația Rusă, Yuri Slyusar, în timpul nopții, apărarea aeriană ar fi distrus drone în districtele Rostov-pe-Don, Taganrog, Novoshachtinsk și vedeți toate aceste zone, aceste regiuni care sunt foarte greu de pronunțat. El a adăugat că
Conform datelor preliminare, nimeni nu a fost rănit. Ministerul rus al apărării a spus că 60 de drone ucrainene ar fi fost doborâte peste noapte deasupra teritoriului a 6 regiuni rusești, Crimea ocupată temporar și Marea Neagră și Azov. Bun, știm că în aceste zone au fost atacate în mai multe rânduri aeroporturile rusești cu succes. Vom urmări clarificarea acestor evenimente să vedem ce s-a întâmplat. Și acum trecem la ziua 1224 a războiului din Ucraina. Pierderile rusești din această zi sunt sub 1000 de militari, adică 970 de militari, 3 tancuri, 6 vehicule blindate de luptă, 36 de piese de artilerie și vedeți lista cu pierderile rusești în întregime în această imagine. Acum trecem la un alt articol foarte interesant, o să vă las link-ul în comentarii. Este un record de drone lansate de Rusia în luna iunie împotriva Ucrainei, 5337 de drone, depășind recordul lunar anterior. Aceste drone sunt de tip Shahed, care au fost lansate în iunie potrivit datelor furnizate de forțele aeriene ucrainene, depășind recordul anterior de 4198, stabilit în martie. Bombardamentele Rusiei, o realitate după 3 ani de război de amploare, s-au intensificat dramatic în mai și iunie, atacurile în masă devenind din ce în ce mai frecvente și mai mortale. Rusia are acum capacitatea să lanseze într-o singură noapte tot atâtea drone cât a făcut într-o lună întreagă la începutul verii anului 2024. În 2024, în iunie, numărul de drone lansate a fost de 332, numai pe 27 iunie acestui an. Rusia a lansat 363 de drone, pe 17 iunie 440, iar pe 29 iunie 477, într-unul dintre cele mai mari atacuri aeriene ale războiului la scară largă. Și aici vedem acest tabel care ne indică creșterea numărului de drone, deci și a producției rusești de drone. Vă las linkul în comentarii, pentru că este un articol foarte, foarte interesant, care merită parcurs să vedem de ce rușii lansează așa de multe drone și cum efectiv se folosesc de aceste crime de război pentru a submina independența și pentru a submina sprijinul ucrainenilor pentru războiul lor eroic de apărare. Trecem la Deep State, la hărțile Deep State, să vedem dacă au existat. Vedem că pe data de 29, da, sunt aceleași hărți pe care vi le-am prezentat ieri într-un slide. Din păcate, rușii au avansat în jur de 15 km în această zonă, la sud-vest de Pokrovsk. În alte evoluții ale fronturilor, așa cum se vede în această imagine, n-au existat, nici în Kursk, nici în Vovchansk. Bun, trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 30 iunie 2025 cu principalele știri. Declarațiile Kremlinului oficialilor de rang înalt, inclusiv cele ale lui Putin, continuă să demonstreze ambițiile teritoriale mai ample ale Rusiei în Ucraina, dincolo de Crimea și cele 4 regiuni pe care Rusia le-a anexat ilegal. În Oficiul Înaltului Comisar al Națiunilor Unite pentru Drepturile Omului a publicat raportul său din decembrie 2024-mai 2025, care detaliază victimele civile ucrainene, maltratarea sistemică a prizonierilor de război ucraineni de către Rusia și maltratarea limitată a prizonierilor de război ruși de către Ucraina. Kremlinul este pregătit să lanseze o nouă aplicație de mesagerie națională afiliată site-ului de socializare vContacte, controlat de Kremlin ca parte a eforturilor continue de cenzura cetățenilor ruși și de izolarea acestora de internetul global. Autoritățile azere au perchiziționat birourile publicației de propagandă de stat rusă Sputnik din Baku, în contextul în care relațiile ruso-azere s-au deteriorat recent în urma unui raid împotriva etnicilor azeri din Rusia.
Și avem aici hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 30 iunie, Sumă, Kupiansk, Lugansk, Donetsk, Pokrovsk, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest material, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!